Ce nu vrei să faci pe termen scurt, îți va aduce împlinirea pe termen lung. Să vă explic cum e asta. Se vorbește mult, cel puțin în rândul tinerilor, că este necesar să facă absolut tot ce le place și asta le va aduce împlinirea. Ghișce! Este fals. De cele mai multe ori este necesar să faci ceea ce nu-ți place sau ceea ce nu-ți dorești ca să ai succes sau să-ți îndeplinești toate dorințele. Foarte mulți oameni de succes se trezesc la 5 dimineața. Chiar credeți că este o plăcere? De fapt, asta le acordă timpul să se ocupe de succes. Crezi că marii campioni tot timpul au chef de antrenamente? Îți spun eu că nu, dar le fac. Crezi că mie îmi vine ușor să am grijă de sănătatea mea și să mă hrănesc corespunzător și să iau suplimente? Nu, dar e neapărat necesar să o fac dacă vreau să fiu sănătoasă. De multe ori, ceea ce nu-ți place să faci pe termen scurt îți va aduce succesul pe termen lung. Sau altfel spus, ca să faci ceea ce îți dorești, trebuie să faci mai întâi ceea ce urăști. Așa e și în sănătate. Nu ai mereu chef să menții stilul de viață sănătos, dar este extrem de important pentru sănătatea ta pe termen lung. Ce ziceți, am dreptate? Dă-mi o cerere de prietenie pe Facebook și hai să discutăm despre asta. Vă îmbrățișez și să aveți o zi minunată ca voi. Să fiți sănătoși!